Dear Heavenly Father, Părinte Ceresc, Lord, we thank you for this day, îți mulțumim, Tată Sfânt, pentru această zi, your holy Sabbath day. sabatul Tău cel Sfânt. We ask that as we begin these meetings that you would be with us. Cerem ca acum la începutul acestor prezentări Tu să fii împreună cu noi. We ask for the presence of the Holy Spirit Cerem prezența Duhului Tău cel Sfânt and the ministration of the angels. și ca îngerii să fie în mijlocul nostru. And we just pray that you would pour out the latter rain upon each and every one of us. Și ne rugăm ca peste fiecare dintre noi să reverși Tu ploaia târzie Through the messages of your word. prin mesajul cuvântului Tău. We thank you, Lord, and we love you. Îți mulțumim și Te iubim. In Jesus' name, În numele Domnului Isus. amen. Te-am rugat, amin. Welcome back, everyone. Bine ați revenit. I hope everyone had a good lunch and afternoon. Sper că fiecare dintre dumneavoastră ați avut o masă bună. The last meeting we had before lunch, În ultima întâlnire, înainte de prânz, de masă, we finished off verses 1 to 4 of Daniel 11. am terminat, am ajuns până la versetul 4, de la 1 la 4, We'll be looking at verses 4 to 16 now. iar acum ne vom uita în continuare de la versetul 4 la 16, Or if I want to narrow it down, 5 to 16, sorry. sau mai bine zis 5 la 16. So before we begin, Înainte să începem, I need to explain something about the book of, or the chapter of Daniel 11. trebuie să explic ceva în legătură cu versetele capitolului 11 din Daniel. It's broken up into repeat and enlarges. Ele se despart sau sunt așezate pe criteriul repetă și detaliază. You have a section of history, Avem o secțiune istorică a istoriei, like we just showed, așa cum am arătat mai în prezentările anterioare, and once the history comes to an end, și de îndată ce istoria ajunge la sfârșit, there's a section break and it repeats, it goes back to the beginning. ajungem la o secțiune care se rupe și apoi se repetă și începe din nou. So, in essence, Daniel 11 creates several lines of truth. În esență, capitolul 11 din Daniel creează mai multe linii ale adevărului. The first one we looked at was verses 1 to 4. Prima linie a fost linia versetelor 1 la 4, The one we're going to look at now is 5 to 16. iar linia la care ne vom uita acum sunt versetele 5 la 16, Then you go from 16 to 20, 23. Let me look at the verse. apoi vom merge de la versetul 16, I think it's... No, sorry, verse Daniel 22. capitolul 11, Verse 22. de la versetul 16 până la 22, 23 to 29. apoi o altă linie, 23 la 29 And 30 to 39. și ultima linie, 30 la 39. And then we're at the section that we normally deal with, Și apoi ajungem la secțiunea cu care de obicei avem de-a face, 40 to 45. versetele 40 la 45. And what's so amazing about this breakdown Ce este extraordinar sau nemaipomenit în legătură cu această despărțire, aceste linii, is that what we've shown this week este că ceea ce am arătat săptămâna aceasta is that Daniel 11, 40 to 45 este că Daniel 40 la 45 creates the structure in which all of these verses now fit. creează structura pe care toate aceste versete, linii, se așează. It gives us the pattern. Ne oferă modelul, tiparul. And that pattern that we saw Iar modelul pe care l-am văzut, was the time of the end, SFF. este timpul sfârșitului, Sunday law, legea duminicală, close of probation, închiderea timpului de probă, COP. what is it in Romanian? COP. Really? Sorry. ET, ITP? ETP, yeah. ITP, sorry. And LD. And LD, that's Yeah. yep. LD. Sorry, that was English. Okay.
Deci, timpul sfârșitului, legea duminicală și închiderea timpului de probă. This structure becomes the structure in which the rest of this history fits back into. Această structură este structura pe care toată această istorie se așează. And this is what we call a repeat and enlarge. Și aceasta este ceea ce noi numim sau denumim repetă și detaliază. Okay. So we're going to start looking at this next section, 5 to 16. Așa că începem să ne uităm la secțiunea următoare, versetele 5 la 16. So if you will read for me verse 5, verse 4 and 5. 5 also or just 4? Or just 5? 4 and 5. Or actually, you can just read 5. That's good enough. Citim Daniel, capitolul 11, versetul 5. Și împăratul Sudului va fi tare și unul dintre prinții lui și va fi tare peste el și va avea stăpânire. Stăpânirea lui va fi o stăpânire mare. What's south? Is south an S still? S. It's an S, okay. Yeah. And then west is V, V. and then east is the same. Yeah. Or E. Okay. So Alexander the Great's kingdom gets broken up into 4 parts. Regatul lui Alexandru cel Mare se sparge în 4, Broken up into the 4 winds. în cele 4 direcții, vânturi. And 4 of Alexander the Great's generals will take each one of these directions. Și cei 4 generali ai lui Alexandru vor lua fiecare câte o direcție. You have Cassander Avem pe Casandru in the west, în partea de vest, Lysimachus, Lisimac, L-Y, where is it? L-Y, S-I-M. Lysimachus, Seleucus, avem Seleuc în partea de est, E-U-C-U-S, and Ptolemy. și în partea de sud avem Ptolomeu. These 4, by verse 5, Aceștia 4 din versetul 5, these are the 4 generals who've taken these regions. pe baza versetului 5, sunt cei 4 care iau cele 4 regiuni. And this sets us up for the history of verse 5. Și and they sets up. It sets us up for the history of verse 5. Okay. Și ei Or sunt for the cei events of verse 5. și ei sunt cei care formează istoria versetului 5. So, what we see here, what Uriah Smith says about this history, Ceea ce Uriah Smith vorbește despre această istorie is that there's a war there's a series of wars that take place. este că există o serie de războaie care au loc. And it goes like this. Și aceste războaie au loc după cum urmează. Lysimachus is going to conquer Cassander. Lisimac îl va cuceri pe Casandru And once he's conquered him, Seleucus is going to come soon after and conquer Lysimachus. și de îndată ce Casandru este cucerit, Seleuc vine și îl atacă și îl cucerește pe Lisimac. And what you're left with is just 2 of these generals left. Și din cei 4 suntem rămași doar cu 2 generali. You have Seleucus and Ptolemy. Avem Seleuc și Ptolomeu. So let me redepict this. Așa că voi redesena ceea ce a mai rămas. You now have the what was North west? and- V? V, yeah. Yeah, V, west, north, and east. Versus is versus VS. Can I do that? V-E-R-S. Oh, it's but- can I put VS? Does that work? Yeah, yeah. Okay. Okay. So you have Seleucus here. Okay. So you have Seleucus. I spelled that wrong again. S-U-C-U-C-U-S. U-C-U-S. Okay. So you have Seleucus versus Ptolemy. Deci acum avem Seleuc, au mai rămas doar Seleuc și Ptolomeu. And Seleucus has the majority of the regions. Iar Seleuc are majoritatea regiunilor. And at this point,
În acest moment, when he has conquered all three regions, când el are deja cucerite 3 regiuni, he's standing, we are standing, in the year 281 BC. ne aflăm în anul 281 înainte de Hristos. Now this conquest is progressive, of course. Desigur, aceste cuceriri au fost progresive. But in 281 we have Seleucus with 3 territories. Însă în anul 281 înainte de Hristos, Seleuc are 3 teritorii. And now we see an interaction between the king of the south and this other person. Și acum vedem o interacțiune între împăratul sudului și această persoană din versetul 5. And it says, and the king of the south shall be strong. You can just read verse 5 again. Și versetul 5 spune astfel: și împăratul sudului va fi tare și unul dintre prinții lui și va fi tare peste el și va avea stăpânire. Stăpânirea lui va fi o stăpânire mare. So you have the king of the south, who's Avem strong, împăratul sudului care este puternic, Ptolomeu, but there's someone who's stronger than him. dar este cineva care este mai puternic ca el. And this person is described as one of his princes. Iar această persoană este descrisă ca fiind unul dintre prinții lui. Now there's 2 ways to read this, Sunt 2 moduri de a citi acest lucru, but I believe the one that is more correct or more historically accurate is the first one I will give. însă ceea ce eu consider că este mult mai corect din punct de vedere istoric este ceea ce vă voi prezenta, Is that this other person și anume că această persoană is Seleucus, este Seleuc, and Seleucus was one of the subordinates to Ptolemy, iar Seleuc era unul dintre subordonații lui Ptolomeu. and that they make a deal between each other Și ei fac un aranjament între ei that allows Seleucus to conquer the east. care să-i permită lui Seleuc să cucerească estul, partea de est. But sometimes I think Uriah Smith mentions it this way, Însă the second uneori, way. și cred că Uriah Smith menționează lucrul acesta, He mentions that this one of his princes is referring to one of Alexander the Great's princes. unul dintre acești prinți, din versetul 5, se referă la unul dintre prinții lui Alexandru cel Again Mare, referring to Seleucus. referindu-se la Seleuc. So either way how we want to interpret that, you're looking at Seleucus. Deci, indiferent de cum interpretăm acest cuvânt, ne uităm tot la Seleuc. Okay. So Seleucus, so now we have this battle between the king of the north and the king of the south. We're going to begin to see this series of conflicts. Din acest moment vom vedea această serie de conflicte între împăratul sudului și împăratul nordului. And it all began when Seleucus took these 3 territories. Și toate încep în momentul în care Seleuc are aceste 3 teritorii. Okay, so let's read verse 6. Versetul 6 spune astfel. Yep. Și la sfârșitul anilor, ei se vor alătura, căci fiica împăratului sudului va veni la împăratul nordului să facă o înțelegere, dar ea nu va păstra puterea brațului, nici nu va sta el în picioare, nici brațul său, ci ea va fi dată și cei care au adus-o și cel care a născut-o și cel care a întărit-o în acele timpuri. So we are on 134 in your notes. În notițe suntem la pagina 134 And we'll probably be using your notes pretty much throughout the rest of the presentations. și probabil vom merge doar pe notițe în următoarele prezentări. So page 134, and I'm just going to go through, you're going to see I have the type and the antitype under each verse. Sub fiecare verset, începând de la pagina 134, veți vedea că avem tipul și antitipul. But we're going to go through the historical perspective of it first, and then we'll come back through and we'll deal with the antitypical. Mai întâi vom trece prin tip, prin partea istorică a versetului și apoi vom discuta despre antitipul versetului. And I'm not going to read almost any of Uriah Smith's commentary about these verses Și nu voi citi chiar toate comentariile despre aceste versete, for the sake of time.
pentru a câștiga mai mult timp. But they're all underneath, they're all there for you. I'm just going to summarize them as we go. Eu doar voi face un rezumat, însă le aveți pe toate în notițe ca să puteți trece prin ele. So here in verse 6, În versetul 6, and again we're on page 134. No, we're not on page 134. We're on page, sorry. care încep la pagina 136, versetul 6. So from this point forward, there was war between Syria, which is the king of the north, and Egypt, which is the king of the south. Din acest moment avem războaie între Siria, care este împăratul de nord, și Egiptul, care este împăratul de sud. And there's frequent wars that just continue and continue. Și avem războaie frecvente care continuă și tot continuă. And by the time we get to verse 6, Și la momentul în care ajungem la versetul 6, we're no longer dealing with our original Seleucus and Ptolemy. nu mai avem de-a face cu ceea ce am prezentat prima oară, Seleuc și Ptolomeu. They have since died. Ei au murit deja. And now we're dealing with their successors. Din versetul 6 deja vorbim despre succesorilor la tron. Okay. So what happens at this point is they want to make a treaty between each other. Ceea ce se întâmplă în acest moment este că ei vor să facă un schimb între ei. So in this treaty, the king of the south is going to give his daughter to the king of the north. Împăratul sudului își dă fiica împăratul nordului. But the king of the north is already married. Însă împăratul nordului este deja căsătorit. So the king of the north is going to put his wife away. Așa că împăratul nordului își pune soția deoparte And his child. și copilul And he's going to marry the king of the south's daughter. și o va lua de soție pe fata împăratului sudului. And this treaty takes place in the year 252 BC. Iar acest Oh, what's BC? ICR. ICR, yeah. Yeah, ICR. Iar această înțelegere are loc în anul 252 înainte de Hristos. And can you write treaty? That mean like an exchange or Like, I don't- alliance? Like an alliance, Okay. kind of, but it's not alliance. It's just so they make like a. Does anyone know the word for that? The deal? It's like a deal. It's Okay. like a contract or something, Okay, deal. but it's more political. I don't Yeah. know. Yeah. Nu știu exact cum să traduc cuvântul, tratat sau înțelegere sau pe care ei o fac, da, numai că este politică, ca să înțelegem exact termenul. I try to explain a little bit. Okay. And this treaty or this deal Această înțelegere is going to cease the conflicts, va încheia conflictele dintre cei doi and they'll be peaceful. și pentru o perioadă va fi pace, liniște. Now, Antiochus, the king of the north, Regele Nordului, Antioch, he's not long happy with his new wife. el nu mai este atât de fericit cu noua lui soție. And soon after their marriage, Și la scurt timp după căsătorie, he's going to bring back his old wife. își aduce înapoi vechea soție, prima soție, And the story goes is that he actually loved her, and so he brought her back because he missed her. iar istoria spune că a iubit-o destul de mult, astfel încât el hotărăște să o aducă înapoi. And when the wife of the king of the north, the old wife, her name is Laodice. Prima soție, vechea soție a împăratului Nordului, pe nume Laodis, comes back to the court with her children. se întoarce la curte împreună cu copilul. What she does is what happened to her was she was exiled. She was exiled, După exilul acesta, and she never wants to be exiled again. și se hotărăște, decide ca să nu mai fie exilată cumva a doua oară. And to prevent this from ever happening again,
pentru a preveni ca un nou exil să se întâmple and to prevent the disgrace that comes with such an event, și ca să nu mai pățească rușinea pe care a pățit-o prima dată, she kills her husband. își omoară soțul. And at this point, the king of the south's daughter, who was his wife, Și în acest moment, fata împăratului Sudului, care... The daughter the daughter of the king of the south, who was the wife of of the king of of the north. yeah. It's complicated. Deci, în acest moment, fata împăratului Sudului, care era soția împăratului Nordului, She's in a different city right now. She's Yeah. not in the capital. ea nu este în capitală, este într-un oraș îndepărtat. So when the king of the south, when the king of the north is killed by his wife, Așa că atunci când împăratul Nordului este omorât de soția lui, she's the next target. ea este următoarea țintă. And what's going to happen is she's going to call for help. Așa că ea realizează lucrul acesta și o să ceară ajutor. She sends for immediate help from the king of the south, her brother. Așa că trimite la împăratul Sudului după ajutor, care este fratele ei. But by the time he gets the news and musters his army, Însă împăratul Sudului, până în momentul în care primește vestea și își înarmează armata, she's been killed. ea este omorâtă deja. So at this point, Laodice, Așa că în acest moment, Laodis, the former wife of the king of the north, prima soție a împăratului de nord, has killed the king and the Second wife. king of and his second wife. yeah. His second wife from the king of the south. Și Laodis, prima soție a împăratului nordului, deja l-a omorât pe împărat, cât și pe cea de-a doua soție a lui. And as you can imagine, Nu. what? Copilul este în viață pentru că este al lui Laodis. She asked about the kid. The But what? I said the child. The But child The child is Of who? of Of Laodis. The- Is alive. is alive. The child is alive. Copilul este în viață pentru că este copilul lui Laodis. Laodice and her firstborn child, her firstborn son, are still alive. Those Yeah. are the only ones that matter for the story. Ei sunt cei care contează în această istorie, însă Laodis are un copil So și ei sunt în viață. when Laodice, after the dust settles, so to speak, Laodice puts her son on the throne. Și în momentul în care lucrurile se mai așează, Laodis își așează fiul pe tron, în locul tatălui. The original son of the king of the north. Fiul împăratului Nordului. And I know this is complicated, these family relations. Știu că aceste relații de familie sunt puțin complicate în această istorie It aici, gets easier as you go through. însă vor deveni ceva mai simple din acest moment. But what we want to highlight, what we really want to see is the pattern that's being displayed here. Însă ceea ce vrem să vedem este modelul care ne este arătat în această istorie. The king of the north and the king of the south make a deal. Faptul că împăratul Nordului și împăratul Sudului fac o înțelegere, And the king of the north violates this deal. iar împăratul Nordului calcă această înțelegere, rupe. And because of that violation of the deal, Și din cauza acestei rupere a înțelegerii, it's used as a pretense este folosit ca pretext to invade the king of the north's territory. The king of the south uses it as a pretext to invade the king of the north's și territory. împăratul Sudului folosește acest pretext, mulțumesc, pentru a intra în teritoriul împăratului de nord, pentru a invada teritoriul. Okay. And we read this next part in verse 7. Și această If you următoarea want to read verse 7, 7 to 9. următoarea parte sunt versetele 7, 8 și 9. Dar dintr-un lăstar al rădăcinii ei se va ridica unul în locul lui, care va veni cu armată și va intra în fortăreața împăratului Nordului și se va purta rău împotriva lor și va învinge. Și de asemenea va duce în Egipt captivi pe dumnezeii lor, cu prinților și cu vasele lor prețioase din argint și din aur. Și el va dăinui mai mulți ani decât împăratul Nordului. Astfel, împăratul Sudului va veni împărăția lui și se va întoarce în propria țară. So in verse 7, În versetul 7,
this person who comes out of her roots această persoană care este un lăstar, care iese din rădăcina ei, is her brother who's going to come and avenge her. este fratele ei care vine să cucerească. And what he's going to do Și ceea ce va face el, is he's going to come into the king of the north's territory, va intra în teritoriul împăratului de nord. and so if we have so we have the south down here, Jos avem sud, and we have the north up here, avem nordul and this is our dividing line. și aceasta este granița dintre imperii. And here we have the capital, Iar aici avem capitala. and here's our little flag. Am desenat un mic steag. So we'll put a star in the middle. The king of the south Împăratul sudului is going to come, and he's going to enter not only into the territory, nu doar că va veni și va intra în teritoriul împăratului nordului, but all the way into the capital, dar ajunge până în capitală. as described by the verse as into the fortress, Așa into cum- his fortress. Așa cum este descris în versetul 7 că va intra în fortăreața împăratului. And he's going to depose Laodice and her son. He's going to take them off the throne. Și le va da, o dă pe Laodis și pe fiul ei, îi dă jos de pe tron. And this conflict Acest conflict is described as the Laodicean Wars, or the Laodicean Wars. este descris ca, sunt descrise sub denumirea de războaiele, cum? Războaiele lui Laodis. And this is in the year 246 Și aceasta se întâmplă în anul 246 BC. înainte de Hristos. And so do this. So the king of the north king of the south attacks the king of the north. 246, când împăratul de sud îl atacă pe împăratul de nord. And he's going to kill, I believe he kills the wife, Laodice, Cred că o omoară pe Laodis, and he's going to exile the son. iar pe fiul ei îl exilează. So he allows him to live. Îi permite să trăiască. Now in his exile, În exilul său, the king of the north at this point, the remaining one, will have sons. împăratul nordului, fiul lui Laodis, va avea fii, And copii. we'll talk about them momentarily. Și despre asta vom vorbi mai târziu. But so the king of the south at this point În acest punct, împăratul sudului could have the whole kingdom. He could have all of Alexander the Great's kingdom if he wanted it. dacă ar fi dorit, putea să aibă tot regatul lui Alexandru cel Mare. He has, in effect, he's gone all the way to the capital of Seleucia, Practic, el a mers până în capitala lui Seleuc and he's taken the entire country. și el a cucerit practic totul, toată țara. By taking its heart, by taking the heart of the country. Cucerind practic inima țării. But what happens is he gets news that there's a rebellion going on back in the king of the south's territory, back in Egypt. Ceea ce se întâmplă însă este că primește știri despre faptul că în Egipt are loc o rebeliune. So he leaves a small garrison of troops in the northern territory, Așa că în partea de nord lasă o mică garnizoană and he returns back to his territory. și se întoarce înapoi în Egipt, în sud. So the Rebeliunea saved the king of the north's territory from full integration to the king of the south, or full conquest from the king of the practic, south. această rebeliune practic salvează regatul împăratului de nord în a cădea cu totul în mâinile lui. And this is what we see in verse 9 it says, so the king of the south shall come into his kingdom and shall return into his own land. Și aceasta vedem descris în versetul 9, unde spune că împăratul sudului va veni în împărăția lui și se va întoarce în propria țară. Now notice verse 8. Însă observați, vă rog, versetul 8, It says that, if you'll read verse 8. care spune că de asemenea va duce în Egipt captiv pe dumnezeii lor
cu prinții lor, cu vasele lor prețioase din argint și din aur, și el va dăinui mai mulți ani decât împăratul Nordului. When the king of the south goes to the king of the north's territory and conquers it, Când împăratul de sud merge în teritoriul împăratului Nordului și cucerește, he's going to recapture many of the idols and the precious gold, or many of the images of their idols and things like that, and bring them back to his own territory. el capturează multe imagini, Dumnezei, aur, argint și îi duce în teritoriul său de sud. And I believe Uriah Smith gives the number for how many idols he returns, 2,500 images of the gods. Și Uriah Smith chiar spune că a luat peste 2500 de Dumnezei. Okay. And these images had been formally taken from Egypt. Acești Dumnezei sau Dumnezei care inițial fusese luați din Egipt. And they describe him now, because of the work he'd just done in returning these idols, as the benefactor. Și îl descrie datorită acestui lucru pe care l-a făcut, faptul că a înapoiat idolii, îl descrie ca sub denumirea de binefăcătorul. Okay. So now we're going to move on to verse 10. Mergem la versetul 10. I will read it. Yeah. Dar fiii lui vor fi stârniți și vor aduna o mulțime de mari forțe, și unul va veni negreșit și se va revărsa și va trece. Atunci se va întoarce și va fi stârnit până la fortăreața lui. What we see here in verse 10 is the retaliation by the king of the north. Ceea ce vedem în versetul 10 este răzbunarea împăratului Nordului, răzbunarea fiului unuia dintre succesorii împăratului Nordului. So now the king of the north is going to come at the king of the south. Acum, împăratul Nordului este cel care va ataca pe împăratul Sudului. And in the verse, we see the sons of the king of the north. Iar versetul spune că fiii lui vor fi cei care vor veni. Those two sons that the exiled king of the north had Acești doi, împăratul Nordului care a fost exilat, a avut doi fii. are Seleucus Cyrenius and Antiochus Magnus. Numele lor este Seleuc Ceranus și Antioch Magnus. And these two sons are going to avenge their father. Și acești doi fii își vor răzbuna tatăl. And when they avenge him, or as they begin avenging him, they have to reconquer the territory. Their own territory, sorry. Pentru a-l răzbuna pe tatălui, ei trebuie să recucerească teritoriul pierdut. They begin by taking everything they had lost. Ei încep prin a lua înapoi tot ceea ce au pierdut inițial. And along the way, Și de-a lungul drumului, Seleucus Cyrenius, who is the eldest brother, fratele mai mare, Seleuc Ceranus, is going to be killed va fi omorât. by his generals because he's not a good leader. He's not a good king. Va fi omorât de către generalii lui, de propriul lui general, deoarece nu era un lider bun. And they're going to promote Antiochus Magnus to the leadership position, his brother. Și generalii lui îl vor pune în locul lui pe fratele său, Antioch Magnus. Okay. And if we go to verse 10, La versetul 10, you see that it says that the king of the north is going to does it say overflow? yeah. Okay, it does. He's going to overflow and pass through. La versetul 10 spune că fiul lui, unul, va veni negreșit și se va revărsa și va trece. And he will be stirred even to the fortress, Până la even to his fortress. și va fi stârnit până la fortăreața lui. So what we see now is in this retaliation, Ce vedem acum în această răzbunare, deși știu că exista cuvântul, dar mi se să nu greșesc, retaliere, dar so in the south, în împărăția de sud, în regatul de sud,
the king of the north is going to come into the territory of the king of the south. Împăratul Nordului vine, intră în teritoriul împăratului Sudului, But unlike the king of the north, unlike the king of the south, so what he does is he comes into the territory, but he stops short of the capital. însă ceea ce face el este că se oprește chiar înainte de capitală, înainte de a intra în capitală. Sorry, let me rephrase that. I said that wrong. Permiteți-mi să reformulez. He doesn't enter Egypt. El intră în Egipt. So if you can forgive me of my drawing. Iertați-mi desenul, însă this is this is the Mediterranean. Aceasta este Marea Mediterană. This is the side of the Mediterranean that we're looking at. And this is we'll say Israel's over here. Încerc să desenez puțin din harta locului. Avem Israelul, aici este Marea Mediterană. And then you have Egypt down here. Avem Egiptul. And you have Syria up here. Yes. Și avem Siria aici, în partea de nord a Israelului. So much of what is fought for between the king of the north and the king of the south is called Kol Syria. Această the area between. It's the area between Egypt and Syria. Zona dintre Siria și Egipt este denumită Cold Syria. Kol Syria, yeah, it's Okay. Este denumită cele Siria. So there's certain areas that are a given in these two nations. Deci între aceste două națiuni sunt un număr de zone. For instance, I'm going to draw rough lines. These are rough lines. Voi desena doar așa aproximativ câteva linii. The king of the south, or sorry, how do I say that? The king of the north, sorry, is always has this territory up here. Împăratul Nordului întotdeauna a avut această zonă. And they're always going to fight over this territory in the middle. Și întotdeauna ei s-au luptat în această zonă de mijloc, dintre cele două regate. And the king of and Egypt, if you look on a map, și dacă vă uitați pe o hartă, Egiptul, you have the Sinai Peninsula right down here. Avem peninsula Sinai between Israel and Egypt. Între Israel și Egipt. And there's a narrow strait right here. Și există o fâșie destul de subțire de pământ. And the king of the north is never going to pass that line and go into Egypt, into the heartland of Egypt. Iar împăratul de nord nu va trece niciodată acea linie, acea fâșie de pământ ca să intre în împăratul. But in the previous conflict, ca să intre în împărăția de sud. Back here in 246, însă în anul 246, the king of the south, când împăratul de sud, in Egypt, I'll just put south down here. Când împăratul de sud, ce controla zona Egiptului, a intrat în împărăția de nord, is going to take all of this land. El va prelua și această bucată de pământ. And in part of it, part of what he does as he was going through, as he's conquering this area, și pe măsură ce a cucerit și această zonă, is he goes all the way up into the heartland of the king of the north. Este că el intră până în inima împăratului de nord, până în capitală. All the way into the capital. Yeah, I said. Oh, you did? Okay. And so he's gone much further than the king of the south is going to, or than the king of the north will. Deci practic el a mers până în inima împărăției, mai mult decât va merge acum împăratul de nord. When the king of the north retaliates, acum când împăratul de nord se răzbună, all he's going to do, tot ceea ce el va face, is take this land back. Va fi doar să cucerească această zonă. He's not going to go all the way into the heartland of Egypt. Însă el nu va intra în Egipt. So the new line, the new battle lines, or the new territorial lines, așa că noua linie de bătălie push
Egypt all the way, push the king of the south's territory all the way back just to Egypt. Împinge pe împăratul sudului doar la teritoriul lui, la Does zona that Egiptului. make sense? Are we following? A reușit să prindeți cât de cât ideea a ceea Okay. ce... Amen. So, what the king of the king of the north, he's going to take this land back, and he's not going to go into the heartland of the king of the south, even though he thinks about doing it. Chiar dacă împăratul nordului se gândea să cucerească și Egiptul, el nu intră în această parte. Rămâne doar cu porțiunea dintre zone. And this becomes important later on, as we'll see. Și veți vedea că lucrul acesta este foarte important pe măsură ce vom intra mai departe în restul capitolului 11. And so here we have into the fortress, Scriu aici în fortăreață, and here we have even to the fortress. iar aici scriu până la fortăreață. One goes in and one stops short. La primul război, primul a intrat în fortăreață, al doilea război ajunge doar până la fortăreață. Okay. So this takes us to verse 11. Acum ajunge la versetul 11. If you will read verse 11 and 12. Versetul 11 și 12 spune astfel: Și împăratul sudului va fi împins de amărăciune și va ieși și se va lupta cu el, cu împăratul nordului, și va ridica o mare mulțime, iar mulțimea va fi dată în mâna lui. Și după ce va fi luată mulțimea, inima lui se va înălța și va doborî multe zeci de mii, dar nu va fi întărit prin aceasta. Okay. So if you look in your notes, Dacă vă uitați în notițe, what page are we on in the notes? We're looking Two for brothers, 11, we're in verse 12 Yeah. or 11 and 12. we've been here, yeah? So- No, sorry, we're 12 here. are we in 12? His heart shall be No, we're in lifted up. verse 11 right now, sorry. Okay. Verse 11. So we're on page 141? Yeah. Okay. Suntem la pagina 141 în notițe. You have again you continue to have the descriptions given by Uriah Smith. Avem aici descrisă de Uriah Smith istoria petrecută atunci Okay, so what we see in this verse și ceea ce vedem din acest verset, is the retaliation of the king of the south. avem răzbunarea împăratului de sud. So like we said before, Așa cum am spus mai devreme, this is just a back and forth conflict between these two powers. nu tot capitolul este doar un conflict înainte și înapoi între acești doi împărați. And I have different dates than this handout that you have, this chart. Pe această hartă pe care o aveți, eu am alte date pentru prezentare And part of the reason is based upon where the information is coming from. și unul dintre motive este că depinde informația de unde am găsit-o. So I'm going to continue to use the dates that are in your notes, but they're not, the same events are happening here, it's just I'm marking it at a different date. Însă avem exact aceleași evenimente pe hartă ca și în notițe, însă datele diferă între această hartă și notițe. I believe these dates are from Usher's chronology. Datele pe care le aveți aici sunt din cronologia lui Usher. Okay. And in the notes from Uriah Smith? And the notes, yeah, some of them are Okay. not though. Okay. So verse 11, we have the retaliation. Avem în versetul 11 avem răzbunarea împăratului de sud. Okay. So the king of the south at this point, the king of the south at this point sees the intentions of Antiochus. He visually sees, right, okay. or he recognizes Okay. the intentions of the king of the north, that he's going to invade his land. În acest moment împăratul de sud vede intențiile împăratului de nord de a îi cuceri regatul. He sees that he's going to enter, that at some point in the future he's going to enter into Egypt and conquer him, or try to conquer him. El realizează că la un punct în timp
împăratul Nordului va intra în Egipt și va cuceri. And if you remember, Și dacă vă amintiți, the king of the north had stolen all of this land here in the middle. împăratul Nordului a luat, a furat toată această zonă dintre regate. So not only does the king of the south realize that the king of the north is going to invade soon, Dar nu numai că împăratul Sudului realizează că împăratul de Nord îl va invada, but he also wants to regain lost territory. însă totodată vrea să și recupereze teritoriile pierdute. So he's going to preemptively strike the king of the north. Astfel că încearcă să-l atace fără pregătire pe împăratul Nordului. And he's going to engage in a battle, in the Battle of Raphia. Astfel că împăratul Sudului va porni bătălia de la Rafia. And the king of the south will win this battle. Împăratul Sudului va Do you want to câștiga. write it? Raphia? Raphia. Yeah, it's the same, just without Oh, it's the same. Okay. almost same. Almost the same. Okay. Thank you. So we have the Battle of Raphia, famous battle. În acest moment avem faimoasa bătălie de la Rafia. Okay. And I'm going to mark this in the year 217. Și marchez această bătălie ca fiind în anul 217 înainte de Hristos. But again, don't be confused about the dates on here. Same events, just slightly different chronology. Însă amintiți-vă să nu fiți duși în confuzie de harta aceasta, aceleași evenimente, doar datele sunt diferite. Okay. So let's. Rafia? Yep. 217, the same. That is the same. Okay. Or did I? Okay, it's the same. Okay, we're good. The dates are the same for that one. Pentru bătălia de la Rafia, datele sunt aceleași, Okay. și în notițe și pe hartă. So, Antiochus, or the king of the north, loses this battle, Împăratul de Nord, sau Antioch, pierde această bătălie and this brings us to verse 12. și ne aduce în acest moment la versetul 12. If you'll read verse 12 for us. Și după ce va fi luat mulțimea, inima lui se va înălța și va doborî multe zeci de mii, dar nu va fi întărit prin aceasta. Okay. So here, after the king of the south wins this battle, După ce împăratul Sudului câștigă bătălia de la Rafia, he takes back all the land he had lost. preia, recucerește toată zona pe care o pierduse inițial. So now this is the new boundary line. Așa că granița se mută. And what he's going to do Și ceea ce face is he's going to make a tour to all the new places he's now conquered. este că va face un tur prin toate locurile noi cucerite. And he's going to set up his governance, and they're going to have ceremonies for him in all these different places. Și pune guvernatori în fiecare zonă și va avea ceremonii pentru ei. And he arrives in Jerusalem. Și ajunge în Ierusalim. Now, in all the previous places he had been, În toate locurile până unde a fost până în acest moment, there wasn't a problem with him interfering in the religious aspect of the local areas, of the places he had conquered. el nu a intervenit, nu a avut nicio interferență cu religia zonelor unde a ajuns. But the Jews have a different religion, Însă evreii aveau o religie diferită, not pagan. nu păgână. So what he's going to do is he's going to expect that he gets to Jerusalem and he wants to enter into the holy place, Și atunci când el or the ajunge most holy place. He wants to go into the temple. Atunci când el ajunge în Ierusalim, vrea să intre în templu, în Sfânta Sfintelor. And as you can imagine, Așa, după cum vă puteți deja imagina, the Jews aren't okay with this. și evreilor nici de cum nu le-a picat bine această And so here idee. we see that because his heart is lifted up, Și vedem, așa cum scrie în versetul 12, că deoarece inima lui se înalță, he's going to do something stupid, va face something foolish. un lucru prostesc. And this becomes a symbol in the Bible, and we'll talk about it
We'll talk about it momentarily or probably after the break. Și acesta va deveni un simbol inclusiv în Biblie și posibil că vom atinge acest subiect după pauză. When someone's heart is lifted up, Atunci când inima cuiva se înalță, they tend to do they tend to they tend to go to what's the best way to say it? They tend to try to take a position that only God is allowed. ajung în acea poziție, în acel moment în care doresc să ia locul pe care doar Dumnezeu îl are. And the success of the king of the south Iar lifts his heart up. Iar acest succes pe care împăratul Sudului l-a avut cucerind aceste zone îi înalță inima. And he thinks he thinks he should be able to enter into the temple. Și crede, îi se pare numai normal să poată intra în templu, în Sfânta Now Sfintelor. there's a great tumult when this happens. Atunci când vrea să facă aceasta, are loc o mare un tumult. Like a riot, but a protest. There's a Da, protest un against protest, un fel de lumea se ridică împotriva acestei idei. this. The whole city is united in a great cry. Tot orașul se ridică împotriva acestei idei. And everyone is flocking to the sanctuary when they hear this. Și când evreii aud aceasta, toți se strâng buluc la sanctuar. And what happens is only a story. Or it's nobody's sure exactly what happens inside when he gets inside the temple. Și ceea ce s-a întâmplat atunci când el a intrat în templu, nimeni nu știe cu exactitate. Sunt doar istorii, legende. We don't have a good account of it. We don't have a solid account of what actually happened. Nu avem o sursă credibilă a lucrurilor care s-au întâmplat în acel moment. But the story goes Însă ceea ce se știe is that he was struck down by God este că a fost lovit de Dumnezeu with not a dizziness, but a disorientation este lovit cu un fel de and almost a paralysis. își pierde orice simțuri și oarecum paralizează. And the guards, his royal guard, have to pull him out of the sanctuary. Iar gardienii lui, oastea lui de corp, gărzile lui trebuie să-l tragă efectiv din templu. And he immediately goes all the way back to Egypt. He doesn't do any more of what he was doing, going around in this tour. Because of this incident, he goes straight back to Egypt. Și se întoarce direct în Egipt, nu mai face nimic din tot ce plănuia, se duce direct în Egipt după acest eveniment. And he becomes furious with the Jews Și se înfurie pe evrei for this incident that happened. din cauza acestui incident. And so what he does is he enacts persecution for the Jews. Și pentru aceasta el pornește o persecuție împotriva Now evreilor. this persecution is localized to Egypt. Is localized? Is localized back to the heartland of Egypt, Okay. specifically Alexandria. Această persecuție are loc în special în țara Egiptului, în special în orașul Alexandria. And many thousands of Jews die during these events. Și acolo mii de evrei mor în urma acestei persecuții. And also what happens De asemenea, is there is a rebellion that takes place during the same period of time. în aceeași perioadă de timp are loc și o rebeliune, o răscoală. So in this rebellion was caused because the king of the south was a drunkard. Această răscoală a fost pornită datorită faptului că împăratul Sudului era totodată și un bețiv. And he engaged in feasting and debauchery. Și lui îi plăcea să tot petreacă, să aibă foarte multe banchete. Instead of Go ahead. instead of governing his people. În loc să își conducă poporul, să-i guverneze, el mai mult o ținea în petreceri. And this leads to a rebellion Iar oamenii încep să se răscoale. or in civil unrest. Sau încep un fel de războaie civile. Okay. So in this weakens him. În această perioadă de slăbiciune, He's weakened by the Jews, the persecution of the Jews, and he's weakened by the
unrest that's taking place in his country. Este slăbită, forța lui este slăbită de către această persecuție împotriva evreilor, cât și de aceste răscoale din partea poporului său. And this answers to what the Bible says when it says he's not strengthened by his victory. Și aceasta înseamnă când versetul 12, ultima parte, spune că nu va fi întărit prin această cucerire. If he was a wise ruler, Dacă ar fi fost un conducător înțelept he would have fortified his area here și ar fi fortificat această zonă, and established his kingdom more firmly back in Egypt. iar în Egipt și-ar fi stabilit regatul mult mai ferm And he would be ready for future engagements with the king of the north. și ar fi fost gata, ar fi fost pregătit pentru eventuale confruntări cu împăratul de nord. But his bad decision making Însă deciziile lui proaste weakens him for the future. l-au Weakens the nation for the future. i-au slăbit națiunea pentru viitor. Okay, now we arrive to verse 13. Și astfel ajungem la versetul 13. And actually, if you want to read verse 13, 14, and 15. Și vom citi versetele 13, 14 și 15. Căci împăratul nordului se va întoarce și va ridica o mulțime mai mare decât cea dinainte și va veni negreșit după câțiva ani cu o mare armată și cu multe bogății. Și în acele timpuri mulți se vor ridica împotriva împăratului sudului. De asemenea, jefuitorii poporului tău se vor înălța pentru a întemeia viziunea, dar vor cădea. Astfel, împăratul nordului va veni și va înălța un val de pământ și va lua cele mai fortificate cetăți și brațele sudului nu vor rezista. Nici poporul lui ales, nici nu va fi tărie pentru a rezista. So if you go to your notes, În notițe, or for verse 13, or is it page 144? la pagina 144, We see Daniel in the Revelation 2:55. vedem comentariul din Uriah Smith, Daniel și Apocalipsa, pagina 255. So here we have the former king of the south dying, we have the king of the south dying, the one who was debaucherous, Împăratul sudului, cel care era petrecăreț, moare and a child is brought to the throne. și un copil, His child, his son. copilul lui, fiul său, este adus pe tron. And when he dies, he's only 4 or 5 years old. When the king of the south dies, Okay. the child is only 4 or 5 Atunci years când old. împăratul sudului moare, fiul său, care urmează la tron, are doar 4 sau 5 ani. And obviously, he can't reign right now. Și He can't personally reign Și or rule. logic nu poate conduce regatul la această vârstă. So the king of the south has so this young child king has his estate run by counselors. Așa că acest împărat al sudului are zona, regatul, împărăția condusă de consilieri, By a group of people, de un grup de oameni, till he's of age, till his coronation. până la încoronare, până când ajunge la vârsta maturității. Now, if you look in your notes, În notițe it says that the king of the north during this time, Antiochus Magnus, spune că Antioch Magnus, împăratul nordului, had been undergoing a campaign in the east. a condus o campanie în partea de est And through this, și prin această campanie, he's going to acquire much riches and a larger army. El va ajunge să posede o mare bogăție și o mare armată. So, during this time, the king of the south is over here in the east, În această perioadă, împăratul de sud este în partea de est and he's going through these campaigns, he's acquiring more land, more money, but in this direction, in the eastward direction, is the king of the the north. king of the north. Mă scuzați, împăratul de nord merge în partea de est și pune mâna pe mai multe zone și mai multă bogăție. And what's going to happen is that the king of the north is going to come back and he's going to again
he's going to take revenge for his loss, his previous loss. Și astfel el se va întoarce și va dori să se răzbune pentru pierderea anterioară. And this is the Battle of Panium. Și ajungem în acest Is it the moment. same? Spelled the same? Yes. Okay. Și ajungem în acest moment la bătălia de la Panium. Yes. Okay. And this is in the year. Și aceasta se întâmplă în 200. anul 200 înainte de Hristos. Okay. Now you have to remember Amintiți-vă that this is a child king. că acesta este regele este un copil. So Antiochus Magnus Antioch sees Magnus this child king. Vede că Petron este un copil. Now, obviously, the kingdom is weak if their leader is just a baby. Evident, regatul este slăbit deoarece împăratul este doar un copil. So Antiochus Magnus Așa că Antioch Magnus is going to ally himself își permite with Philip. Yeah. se aliază cu Filip. Okay, one second. Okay. I'm trying to remember. I'm looking for something in here. What verse are we in? One second. Okay, I was going to say Philip, king of Macedon, but I didn't want to say it wrong. Philip, king of Macedon. În versetul 14 se vorbește despre Filip, împăratul Macedoniei. So they make a deal between themselves. So Macedon is way over here on the other side. Macedonia este departe aici, pe partea cealaltă, și ei fac o alianță. They make a deal that they'll split the territory. Fac o alianță în care împart teritoriul. Now, it's a little confusing about what territory they're splitting. Însă acum este puțin așa confuz în legătură cu ce teritoriu au împărțit. Because at first glance it only seems like the king of the south has this territory. Pentru că se pare, în momentul acesta pare că împăratul de sud nu are decât acest teritoriu. But in reality the king of the south has land on the other side of the Mediterranean from him. Însă sunt și alte surse de unde reiese că împăratul de sud avea putere, sau teritoriul lui se întindea și pe partea cealaltă a Mediteranei. So Philip is going to take this territory and Antiochus is going to take this territory. Deci practic Filip va prelua teritoriul de aici care aparține tot împăratului de sud, iar Antioch va prelua această zonă. Okay. And so they make this plan between the two of them. Ei fac acest plan împreună, But they don't put it into effect immediately. însă nu îl pun în aplicare imediat. They begin working on it. Ei lucrează la And acest plan, Philip is going to be the first one who's going to make a move. iar Filip este cel care face prima mișcare. And he begins conquering the lands on the other side of the Mediterranean. Și el este primul care cucerește zonele din cealaltă parte a Mediteranei. And this takes us to verse 14. Și aceasta ne aduce la versetul 14. So you have am I over time? Or am I how long do I have? 1 hour. 5 Okay. minutes already I'll take a couple more minutes just to finish this off. Am depășit timpul, dar încă câteva minute. Okay, so at this point, Rome is going to enter the picture. În acest moment apare în istorie Roma. And there's a lot of history, and we'll probably talk about it more after the break. Și este mult de vorbit aici, însă posibil după pauză. But Rome is going to intervene on behalf of the child king. Însă Roma intervine în favoarea copilului rege. Egypt asks Rome to be the guardian of the child king of Egypt. Egiptul cere Romei să fie gardianul, să fie protectorul împăratului copil. And what's going to happen now is Rome gets word that Philip and Antiochus are doing this deed against Egypt. Și Roma află că Antioch și cu Filip fac această alianță. And they're going to stop it.
și Roma va interveni ca să-i oprească. But they're not going to stop it before Egypt loses territory. Însă nu îi va opri înainte ca Egiptul să-și piardă teritoriile. So once again, the border or the boundary line is going to move. Astfel că din nou granița se mută. And the Battle of Panium becomes the turning or not the turning point, the deciding time for the king of the north grabbing the land. Așa că bătălia de la Panium este momentul decisiv în care împăratul de la nord pune din nou mâna pe aceste teritorii. So after Panium, După Panium, the king of the south, Rome says you have to stop. după lupta de la Panium, Roma spune trebuie să vă opriți. You can't go any further. Nu puteți să mai înaintați. And now there's different reasons that they're given, Și sunt depending on which historian you go to. diferite motive pe care Roma le dă în funcție de sursele informațiilor, But one of the reasons that's mentioned însă unul dintre informațiile pe care le avem is not only the guardianship aspect, este nu numai datorită acestei protecții pe care Roma îi oferă împăratului copil, but it's because Egypt controls or grows the grain that Rome uses to feed its people. dar este și datorită faptului că grânarele Romei sunt practic Egiptul. Roma își lua grânele din Egipt. So they're not going to suffer an interruption to their grain production. Așa că Roma nu este interesată ca producția de grâne a Egiptului să fie oprită. That's one of the reasons. There's many, but that's an interesting one. Sunt mai multe motive, însă acesta este unul dintre cele mai interesante. So you have the Battle of Panium, and now there's going to be a treaty between the two. Avem bătălia de la Panium și în acest moment between who? Between the king of the north and the king of the south. Și acum între împăratul de nord și împăratul de sud va avea loc o înțelegere, o discuție. And Philip of Macedon and Antiochus Magnus ceased their hostilities against Egypt. Și astfel că Filip al Macedoniei și cu Antioch opresc luptele împotriva sudului. But Philip's not going to really comply, Însă Filip nu chiar se va ține de cuvânt, and Rome's going to conquer him. astfel că Roma va veni și îl va Or at cuceri. least he's going to beat him. They're going to beat him in several battles. Sau cel puțin va pierde bătălii importante împotriva Romei. And this takes us through verse 15. Și în acest moment ajungem la versetul 15. Now let's just finish off with verse 16. To read it? Actually, we'll stop here and we'll pick up after. I don't want to have to rush. Okay. Okay. Vom continua după pauză. We'll continue with verse 16 when we come back from the break. Yeah, I just Okay. said that. Let's pray. Vă invit să ne rugăm. Dear Heavenly Father, Părinte Ceresc, we thank you for this study. îți mulțumim pentru acest studiu, We thank you for the Sabbath. îți mulțumim pentru sabat, We ask that you would continue to pour out your rich blessings upon us, cerem ca Tu să continui să reverși binecuvântările bogate asupra noastră and that we would be sanctified through these studies. și ca prin aceste studii noi să fim sfințiți And we ask that you would just bless us now throughout the rest of the remaining hours. și Te rugăm ca să ne binecuvântezi în continuare și pentru orele rămase din sabat. In Jesus' name, Te-am amen. rugat toate acestea în numele Domnului Isus. Amin.